îți dă mereu kick și alte chestii. Mai bine astea. Deci să vedem unde să mergem. Mai întâi să găsim haine. Da, la început caracterul dumneavoastră este gol. Deci după cum puteți vedea nu prea apare, dar de fapt este gol. Și deci după cum spuneam, da, că acesta este unturned. Și trebuie să găsim o așezare. Cred că am găsit una. Blueberries. Asta este cum fac rău dacă le iau. Ok, deci nu le iau. Și am găsit la mitărie. Și da, mă rog, îmi cer scuze pentru aceste mici opriri. Dar eu nu filmez când vorbește cineva cu mine și chestii din astea. Deci am ajuns aici să vedem ce găsim. Și să vedem dacă nu sunt un zombale. Uite mama. Deci cam ăsta e cam cel mai periculos. Deci dacă îi dai una nu moare nici, nu are nici pe naiba. Deci fugi și... nu. Ai. Mai taci, bă, Faza e că e... Cum dracu, mă? Cum dracu? Nu trebuie să se urce. A făcut ăsta ceva. Faza e că ei nu pot urca sau cred că da. Mai bine îmi pregătesc. Oh, ce hord. Ia, dar nu mai am spațiu. Să-mi pun, dau drop. N-am nevoie de log. Mă rog, putem fac ceva din el, dar chiar n-am nevoie. Stick, n-am nevoie. Deci pot să-i dau drop. De ce am nevoie acum este o săgeată, dar nu cred că am. Da, ba da. Cred că am, sau nu știu. Să văd unde sunt... au plecat. Deci, e bine. Cred. Nu sigur. Dar cred că au plecat. Ok. Să vedem ce am lipsit. Și sunt înapoi și trebuie să îi dau un mori, mă! Mori! Faza e că putem să dau și pe... și nu mai am viață. Faza e că nu mai am nici... ba da. Nu! Mor! Mori, mă! Mori! Asta e faza la joc, că dă ăștia prea repede în tine și mori prea repede. Deci să dai de la distanță. Ai, mori, mă! Și am murit. Of. Da, jocul este cam open beta sau open alpha. Și sunt o grămadă de bug-uri și alte chestii. Și dacă vreți să jucați cu mine, puteți să-mi dați în descriere dacă vreți să fac niște subscriberi. Putem să facem un server de minim 12 oameni. Și cam da, putem să jucăm și să facem crafting-uri. Da, am uitat să vă spun, puteți să faceți crafting-uri în joc. Ce e asta? Skull bag, îl iau. Da, puteți să faceți crafting-uri, să vă faceți arme, să vă faceți cam de toate și puteți chiar să tăiați copaci, cum am făcut eu mai devreme, să vă faceți propria voastră bază. Deci e ceva gen 7 Days to Die, care mie personal nu știu ce are, mi se blochează și cam da, are elemente 7 Days to Die. Și jocul este chiar drăguț, adică are o grafică destul de bunicică. Nu pot să spun chiar grafică de DayZ de astea, dar oricum e grafică bunicică. Pentru că ar încerca să copieze ceva din Blockland și Roblox. Cum puteți vedea, capul ar semna ca din Blockland, mâinile și astea semna ca din
Roblox și Minecraft și cam da, cam așa. Totuși a trebuit să caut o așezare, să-mi fac o bază, să mai văd ce să mai fac acolo. Dar faza e că sunt prea mulți zombie și nu există setări cum e în Seven Days to Die să ai la opțiuni de zombie memoria lor, cât să dureze și alte chestii. Aici te dă direct în joc și trebuie să supraviețuiești cam cum ar fi în DayZ. Da, și oricum, dacă ați juca cu un prieten ar fi mult mai drăguț, dar din păcate pe orice server pe care intrați cum e mie bani tâmpitul ăla. Și da, faza e că avem un metru de stamina, chiar e enervant, adică nu poți să alergi non-stop. Dar oricum, simulează cel puțin viața reală, deci, na. Și, da, puteți să conduceți mașini, vă duceți la benzinărie, puneți carburant, puteți chiar să vă plimbați cu vaporul, de fapt, cred că da, nu știu, n-am încercat. Vă duceți, căutați, supraviețuiți, aveți haine, o grămadă. Da, deci e cam un picuț mai tare decât Seven Days to Die, deci mie chiar îmi place. Tu te de aici. Da, despre asta vorbeam și trebuie să fug. Ia mașina și dă-i, tată, fug că... Și habar n-am pe unde o iau și mori, mă. Și să vedeți că o să-mi scadă combustibilul, deci trebuie să fug, să-mi iau arme și să mă întorc înapoi. Da. Și dă-i, tată, și fugi și am găsit înapoi. Pare destul de bunicel locul. Faza e că... și nu mai... Cred că n-am nici arme. Și cred că o să mă moare ăștia, că stau mult aici. Da, ieși. Stai să iau. Ai, nu! Când găsiți... Pirați ai, naibii să fiți voi de zombie. Chiar când găsiți eram și o ax. Of. Și să vedem pe unde ne-a spawnat. Cred că... Nu, aici... De aici am plecat parcă... Sau... Nu, aici n-am fost. Ce naiba scrie cu Coralev... Pana mea. Păcat că n-am AUG, că așa vedeam mai bine cu 6x scope. Dădeam click dreapta și puteam să văd la depărtare ca un fel de binoclu. Și îmi iau viața în mâini și dă-i, tată, și mori! Gata, mă, na. Na, mă, na. Da. Ok, am luat-o. Și tu vrei, mă? Și tu vrei? Hai, double, triple, hai, croșeu și mori, mă. Bă, dai naibii zombie, mă, ce vin la noapte să mor eu. Băi, frate. Mor, mă. Te drecu, mă. Să iau mașina și să fug. Stai să... Nu, mi-am o idee. Dau cum ăștia peste ei. Gata. Stai mă, mașină, mă, cu minte aici. Să-mi pun travel pack. Nu! În mașină parcă sunt mai acoperit, cred. Să dai mine firia. Așa. Deci cred că am liberat orașul de zombie și chiar nu mi-am viață. Deci dacă îmi dă, mor din prima. În sfârșit, Colt, mâncați-l. Nu! Cum, Doamne?
Ferească,